colegi din partid și țin să vă reamintesc că acest proiect al mutării Gării de Nord pe amplasamentul actualei Gări Basarab este unul, nu este unul nou. S-a mai discutat despre acest lucru și dacă mă întrebați ca opinie personală, sigur că nu am studiat problema pentru că nu am avut de ce pentru moment, mi se pare un proiect care are sens. Despre incompatibilitatea domnului Cârstoiu, colegul dumneavoastră de partid, domnul Grindeanu, spune că dacă vor apărea probleme, veți proceda în consecință. Cam asta a fost exprimarea. Bun, cred că ne aflăm pe tărâmul speculațiilor pentru moment. Până nu se pronunță Agenția Abilitată a Statului Român pe acest subiect, în speța anii, putem să speculăm oricât. Dar ceea ce văd faptele astăzi arată că există o serie de speculații ce datează de pe vremea prim-ministeriatului domnului Orban, în 2020, dacă nu mă înșel, și ne aflăm în 2024. Documentul publicat de Hot News e din 2023, din octombrie 2023. Bun. Un cetățean susține că a fost consultat de medicul Cârstoiu la o clinică privată. Probabil m-am înșelat eu. În egală măsură, tot anii trebuie să se pronunțe asupra acestei specie și nu aș vrea să fac orice tip de speculații. Am văzut poziția foarte clară a doctorului Cătălin Cârstoiu, care spune că nu e vorba de niciun fel de incompatibilitate. Eu am încredere în Cătălin Cârstoiu, este un intelectual, este un om care înțelege principii, înțelege legi și cred că știe foarte bine ceea ce spune. Domnule Năsui, vom avea un răspuns din partea Agenției de Integritate în această campanie? Dar am avut vreodată? Am avut vreodată